că iar o pomenesc pe mama. Eu am comunicat foarte mult cu ea, foarte mult. Și ea a fost omul care întotdeauna mi-a spus: mama, nu există nimic să nu poți face. Și nu există oameni care să nu poată să te ajute. Sunt oameni care nu or să vrea să te ajute. Dar o să fie oameni care or să vrea să te ajute și o să te ajute, cum or să poate ieși. Și este bine să fii om frumos și este bine să-ți dorești să faci lucruri ca mai apoi să ajungi să le realizezi. Dacă vine cineva mâine și zice: Teodora, fă-te stewardeză, poate nu ești pasionată de treabă, n-ai văzut, n-are cum să te oblige nimeni. Așa și mai ales cu copii. Și copiii au fost acești doi sinceri și mi-au spus: nu prea știu ce caut aici și nici nu prea vreau să fiu aici. Și în momentul ăla, când s-a ora să curgă, să se termine și am vorbit cu părinții și le-am spus: vă rog, nu obligați. Nu aveți de ce. Copilul e mai bine să urmeze activități care îi fac plăcere și care îl împlinesc. Așa o să fie și când o să fie adult. O să facă lucruri care o să-i placă. Și de multe ori, Teodora, stau și mă gândesc și încerc să-mi aduc aminte cum eram eu la vârsta lor. Și încerc să fiu extrem de realistă, dar nu am fost așa. Deci nu pot să vin să zic: mă, lasă că așa făceam și eu și colegele mele și prietenele. Nu făceam. Adică, ok, mai trăgeam și noi unchiul acolo, dar ce văd acum este o generație scăpată de sub control. Știi cum e mâna de la sau să fim așa uniți și să încercăm să facem Constanța înfloritoare. Bine ai venit, Maria, la Fabrica de Podcast. Bine te-am găsit. Hai să încep cu a spune ce înseamnă pentru noi Fabrica de Podcast. A plecat de la ideea că vrem să aducem în lumină oameni normali care fac lucruri extraordinare și pentru că podcastul nostru se respectă și el, o să menționez sponsorii lui, care sunt Studio Claro, Partner, Domnul X și mai nou Atemporalia. Îi salutăm și noi. Îi salutăm, da. Niște băieți foarte faini. Mulțumim, apreciem. M-am bucurat foarte, foarte mult când mi-ai scris și chiar ți-am și zis acolo că probabil ți-a. Exact, da. Mi-a atras atenția în primul rând, bine, că ești foarte frumoasă, dar asta știi, ești de altfel. Și cu gala de 10. Gala pe care ai inițiat-o în Constanța, în sfârșit. Lucru care pe noi ne bucură foarte mult pentru că vrem să facem Constanța să fie din nou, să facem pe hartă. Să înflorească. Da. Cine este Maria? Și ce voia Maria să se facă atunci când era mică? O să te surprindă răspunsul meu, având în vedere înfățișarea, că așa mi-au mai spus cei care au auzit de treaba asta. Mă, tu așa, Angelica, și vrei să te faci criminalist? Și mi-am spus da, ce are, că și asta este o meserie, există persoane care trebuie să facă, da. Și m-a ținut o bună perioadă dorința asta de a intra în această meserie. Cred că mă uitam prea mult la filme polițiste sau de groază, nu știu să-ți spun, când o paranteză. Până într-o zi când am ajuns într-o vizită la IPJ cu școala, cu colegii mei, vizitam tot felul de compartimente. Compartimentul criminalistic gol, nimeni interesat să intre acolo. Singura care a bătut-o pe umăr pe doamna de acolo am fost eu. Și era foarte mirată. Doamna, nu mai știu cum o cheamă, habar nu mai am. Și mă întreabă: ce-i cu tine aici? Și i-am zis: știți, eu vreau să mă fac criminalist. Câți ani aveai? Eram, cred că clasa 10, a 9 sau a 10-a. Ce destul de mult până atunci. Da, nu știam, era o dorință asumată, știam despre ce este vorba. Dar dacă mă întrebi acum, sincer, nu știu de ce îmi doream așa 100% să, mă rog. Și s-a uitat la mine și mi-a zis: uite, sunt convinsă că ai fi extraordinară în meseria asta.
Dar sunt convinsă că poți fi extraordinară și în alte meserii pe pământul ăsta, în alte domenii. Și stăteam acum și mă gândeam, băi, bine, dar tu fiind în meserie, cumva de ce îmi dai sfatul ăsta? Și am întrebat-o dacă ar fi să-și aleagă din nou meseria, care ar fi aceea? Și ea mi-a răspuns că tot aceasta, doar că dacă cumva sunt genul care empatizează foarte mult cu oamenii, ar fi bine să stau deoparte, da, pentru că și ea, făcându-și meseria asta cu plăcere, când punea capul pe pernă, mintea și sufletul erau tot din ce mi-a spus dânsa la momentul respectiv. Nu m-a făcut să renunț la idee 100%, dar am lăsat-o așa în stand-by, după care îmi doream și avocat, și să intru în poliție, rămâneam erai tot însperiat. Da. Nu știu de ce eram așa la vremea aia, dar în paralel aveam o latură, un foc așa care ardea mocnit. Latură înclinată foarte mult spre artă, spre televiziune, spre dans. Vezi total opus a ceea ce credeam eu că îmi doresc să fac. Și uite că în ziua de astăzi cu asta mă ocup. Meserie care asta presupune, artă. Și turnura a fost destul de bruscă, din câte am citit pe internet. În 2012 ai câștigat Miss România. Deci aveai vreo 17 ani. Adică cam un an, așa, un an, doi, maxim între... Când ești adolescent, oricum, eu una, de fapt, personal, nu știu, poate sunt adolescenți în ziua de astăzi care sunt foarte siguri pe ce își doresc să facă, eu una atunci. Da, am sărit destul de repede. Cred că mi-am dat totuși seama că nu este domeniul meu în care vreau eu să excelez pe viitor. Și ușor am început să mă axez pe latura... Și cum, ce te-a împins la asta? Adică a fost, nu știu, ai văzut o emisiune, ai citit într-o revistă... Legat de ce? De modă? Da. Nu am avut un moment în care am spus gata, în momentul ăsta mă înscriu la niște cursuri de televiziune sau mă duc să... De fapt, nici nu era școală pentru modele pe vremea aia. N-am avut un moment în care să zic gata, mă apuc acum. Eram la liceu când au venit două fete care făceau scouting. M-au văzut și mi-au spus să vină la casting la noi, care era mâine, că tu o să-l treci sigur că ești foarte frumoasă și vină acolo că nu o să pierzi nimic. Era la o agenție cunoscută, cum este și acum. M-am dus acasă la mama și am zis, mama, uite așa și mama oricum își dorea pentru mine. Era... cum fata mea trebuie să fie pe sticlă sau să fie model sau... Eu nu știu, ți-am zis, eu eram cu alte filme polițiste, bine și cu partea asta, nu știam în momentul ăla ce îmi doream. Pentru că nu știam, mama mea a zis, te duci. Las că știu eu. Exact, las că știu eu pentru tine dacă tu nu știi. M-am dus, am trecut castingul și m-am trezit că m-au și băgat într-un concurs aici local. Doamne, nici nu mai știu cum s-a numit. Nu, eu îmbătrânesc. Mă rog, ce știi că am câștigat locul 2. Și de acolo încă nu eram așa sigură dacă vreau să pornesc pe latura asta, dar cred că la un moment dat mi-am zis, măi, nu-ți mai pune atâtea întrebări, nu-ți mai face atâtea scheme, du-te puțin acum că încă eram tinerică, clasa 12, adică mai aveam... Da. Facultatea e din cu totul alt domeniu, deci la mine a fost așa, dar ajungem și acolo. Și azi așa, mâine așa, am început să particip la prezentări de modă, am participat și la Miss Constanța, unde n-am câștigat prima dată, în primul an în care am participat. Cum ai simțit-o? Ai luat-o pe asta ca pe o înfrângere sau... Aici, nu, la Miss România prima dată. Când în 2011 am participat prima dată, am câștigat în 2012. N-am luat-o ca pe o înfrângere pentru că o luam mai mult ca pe o joacă. Și de ce te întreb asta? Observ la tineri, și mă refer acum și la băieți și la fete deopotrivă, foarte multă neîncredere
ascuns, bine, odată după Instagram, după toate rețelele sociale, cu toate filtrele și cu toate, nici nu știu cum să le zic, dar care sunt niște copii atât de frumoși și atât de... Uite, exact cum ți-a spus ție, doamna de la poliție, sunt sigură că ai excela în orice domeniu. Da, mi-a De dat siguranță și ei ar fi, dar probabil nu se simt încurajați de părinți, ori sunt, cu ghilimele de rigoare, încurajați să facă ce cred părinții că li se potrivește mai bine. Pe lângă problema părinților, în care și în asta cred, că părinții, marea majoritate, sunt mult mai mult preocupați de cu totul altceva. Asta e părerea mea personală, nu trebuie să mi-e Asumată, da. exact asumată. Mai este și societatea, care vine și pune o presiune foarte mare asupra copiilor și eu lucrez cu copii. La mine ajunge și la mine când vin părinții să-mi aducă copiii, cred că nu există unul care să nu-mi spună nu are încredere în el sau ea, e foarte timidă, dar tot de la încredere pleacă. Asta voia Să te întreb cum erai tu atunci, ca adolescentă, știind oricum că ești frumoasă, adică bănuiesc că nu erai de genul, ei, nu sunt frumoasă. Ba da, Ok, da, și o să te surprindă, sunt și acum. Și nu că nu conștientizez frumusețea asta exterioară, dar cred că nu am pus niciodată atât de mare preț pe frumusețea asta. Am încercat întotdeauna să îmi scot la suprafață alte aturi care eu eram convinsă că există în interiorul meu. Nu am legat de frumusețe niciodată. Deci, cu încrederea de sine, nu știu, pe o scară de la 1 la 10, am stat bine. Uite că iar o pomenesc pe mama. Eu am comunicat foarte mult cu ea, foarte mult. Și ea a fost omul care întotdeauna mi-a spus, mama, nu există nimic să nu poți face. Și nu există oameni care să nu poată să te ajute. Sunt oameni care nu or să vrea să te ajute. Dar o să fie oameni care or să vrea să te ajute și o să te ajute, cum or să poată ei. Și este bine să fii om frumos și este bine să-ți dorești să faci lucruri ca mai apoi să ajungi să le realizezi. Și eu pe premisa asta am funcționat. Și de aia cred că nu eram nici timidă, nici... Dacă o auzeam pe mama mereu cu, mamă, poți să faci, poți. Uite aici un dublu like mamei tale și dublu like este vorba fiului nostru. Și i-am cerut voia seara să o folosim și e patentată. Da, e foarte patentată. Deci dublu like mamei tale, felicitări și felicitări și ție, pentru că mă gândesc că aceeași încredere o să insufli copiilor pe care chiar îi modelezi acum, dacă tot... Și copiilor de la școală și copilului cel mic, Noah, zic de el pentru că are doar 1 an și aproape 3 luni și cât este de mic, dacă încearcă să se urce pe o mașină, eu sunt convinsă că există posibilitatea ca el să cadă, dar mă duc mai aproape de el și îi spun, mamă, urcă-te tu, nu-i pun eu mâna pe tine. O să cazi, sunt aici, ok, eventual îți pun o pernă pe jos, dar eu nu pun mâna pe tine. Și copilul meu la 1 an și aproape 3 luni a ajuns în acest moment când el vrea să facă ceva și tu întinzi mâna să-l ajuți, îți dă peste mână, să facă singur. Ceea ce mă bucură foarte tare și soțul meu este la fel. Nu este un om moale, e așa. Eu cred că suntem oameni destul de puternici și emoțional, așa mă refer, și încerc să transmit și copiilor de la școală, pentru că și ei sunt la fel de importanți pentru mine, cât și copiilor noștri de acasă, același lucru. Da, eu te-am văzut un pic, cum te porți cu ei și îți dai seama că m-am uitat cu dublu ochi, pentru că chiar voiam să știu cum te manifesti cu copiii și mi-a plăcut extraordinar cum se uitau la tine și fetițele și cred că seara erau vreo 2 băieți, nu mai țin minte exact. Adică n-am văzut pe niciunul să zică, bine, în afară de filmul care a zis, vreau să stau aici. E băiat, e normal. Și chiar m-am gândit atunci, bine, nu știam că o să ajungem noi să ne vedem la podcast, cât de fain ce lucrezi tu acolo cu ei și cât de mult poți să le crești încrederea în sine. Pentru că îmi dau seama că
Adică bănuiesc că le spui că nu contează, nu știu, că ai părul cred sau că ai părul drept sau că habar n-am, fetele că n-au picioarele până în gât. Nu a contat niciodată pentru mine aspectul ăsta și cei care au fost sau sunt la mine la școală pot confirma în acest moment, cei care sunt trecuți cu puțin sau mult peste greutatea care se cere în mod normal. De ce zic așa? Pentru că sunt copii și la mine dacă vii să-mi spui că copilul la 10 ani când este în plină creștere, el trebuie să aibă greutatea asta, pe mine mai pierd, adică copilul este în creștere. Iar copiilor, indiferent că sunt mai slabi, că sunt mai plinuți, că sunt mai înalți, că sunt mai scunzi, copiilor trebuie să le dai aripi. Și cu copilul trebuie să vorbești. Trebuie să vorbești și să explici, să-i spui, uite, nu te uita la colegul sau colega X că este mai înaltă sau mai așa. Pentru că voi vă dezvoltați individual. Ea poate să stagneze, tu poți să te faci mai înaltă decât ea. Sau ea poate să se îngrașe, tu poți să slăbești. Nu este vorba despre asta. Este vorba că trebuie să aveți încredere, să vă vizualizați parcursul. Bine, le spun mereu, trebuie să lucrați și voi la dezvoltarea asta voastră. Pentru că dacă ne dorim, dacă ne dorim acum, având 1 metru, să avem 2, când ajungem la maturitate, nu avem cum. Dar dacă îți doresc, spre exemplu, să scapi de câteva kilograme în plus la adolescență, mă refer. Da, când e mai ușor, poți să faci. Mănânci un pic mai așa, te apuci un pic mai așa, adică mai sănătos, nu mai puțin, că eu nu recomand asta. Faci un sport și se poate, adică contează foarte mult și amprenta pe care ți-o pui tu asupra a ceea ce faci. Dar le dau încredere și lucrul cel mai important, ce cred eu că contează foarte mult, este că vorbesc cu ei și de multe ori iau, poate nu pe fiecare în parte, la fiecare în curs, că sunt mulți și n-am putea. Dar când văd într-o zi de curs un copil mai așa, îmi dau seama imediat de ei, îl chem sau o chem. Vine să discutăm, spunem ce s-a întâmplat, spunem de ce ești supărată. Evident, lucruri care se pot spune, că acum nu intru în familie și casa fiecăruia, dar ei se deschid față de mine și au încredere în mine, ceea ce mă bucură enorm și mă bucură că în urma discuției mele cu ei sunt altfel, zâmbesc, sunt mai încrezători și azi așa, mâine așa, așa se câștigă. Deci nu numai pentru, nu știu, un podium, nu știu, cu lumina reflector. Să zicem, ca să parafrazez așa, un podium de viață, practic. Da. Și lumina zilei, lumina reflectorului, cam așa, că am mai auzit odată. Nu. Și de când am deschis școala asta, mi-am propus tot ce nu am primit eu ca și educație în materia asta, între ghilimele, să încerc eu să o ofer, pentru că eu n-am avut nicio Maria n-am avut. Pe lângă ce învață, să pozeze, să defileze, învață și toate aceste aspecte legate de încrederea în sine. Eu iubesc, deci eu efectiv iubesc să fac treaba asta pe ei, ca să poată copiii ăștia să se dezvolte frumos. Că ziceam mai devreme de societate, care pune o presiune foarte mare, și cum ziceai și tu mai devreme, cu Instagram, cu filtre, cu așa este, că noi toți acum ne ascundem după un paravan. Așa și copiii ăștia săraci, ei habar n-au ce să ei nu mai știu ce să înțeleg. Da, mă duce cu gândul la o altă întrebare pe care voiam să ți adresez. Copiii vin la tine crezând că vor ei să vină sau vin mai mult împiși de părinți? Nu știu, știi cum sunt alea, fă-te mamă doctor că o să fie lume bolnavă. Da, asta este prima întrebare pe care le-o pun, și asta nu trebuia să o zic, dar o zic. Este prima întrebare pe care le adresez copiilor după ce închid ușa și după ce părinții rămân de partea cealaltă a ușii. Ai venit pentru că îți dorești tu sau ai venit pentru că își doresc părinții? De aceea, la mine, prima ședință este gratuită. Pentru că mi s-a întâmplat
doar de 2 ori. În toți anii ăștia de 2 ori, să vină copilul și să fi venit doar de gura părinților. Și fața lui exprima treaba asta. Nu-mi place că sunt aici. Nu aș vrea să fiu aici. Lucrul ăsta este de înțeles, pentru că nu poți să obligi, nici măcar noi, ca și adulți. Dacă vine cineva mâine și zice Teodora, fă-te stewardeză, poate nu ești pasionată de treabă, ai văzut, n-are cum să te obligi nimeni. Așa și mai ales cu copii. Și copiii au fost acești doi sinceri și mi-au spus nu prea știu ce caut aici și nici nu prea vreau să fiu aici. Și în momentul ăla am lăsat ora să curgă, să se termine și am vorbit cu părinții și le-am spus, vă rog, nu obligați. Nu aveți de ce. Copilul e mai bine să urmeze activități care îi fac plăcere și care îl împlinesc, așa o să fie și când o să fie adult, o să facă lucruri care o să-i placă. Uite, cu asta cred că, bine, îmi doresc eu așa să le dăm puțin de gândit părinților care încă mai pot face ceva și să... Ok, poate, știi, nu e un confort psihic să-i spui fiului, fiicei tale, lasă mamă, fă-te, nu știu ce exemplu să dau, cum croitoreasă, habar n-am, știi că pare că sună așa o meserie care nu-i bănoasă. Și foarte puțini părinți îi aud, când mai aștept copilul la școală sau când sunt cu mai multe mămici la un loc, lasă dragă, că eu știu mai bine pentru el, că și pe mine mama m-a forțat și uite că-s bine. Adică... Nu ești bine. Exact, dar nu poți să le spui tuturor lucrurile ăsta. Nu ești bine și Teodora, crede-mă că ești genul ăla de om care ar trebui să-mi pun un plasture pe gură câteodată. Bine, acum la vârsta asta m-am temperat și mă abțin, dar le-aș spune, nu ești bine, crezi tu că ești bine, dar nu ești. Dacă vin la tine în dormitor când te pui la somn și stau așa și îți ascult gândurile, ești bine. Pe asta cu forțatul, pe la ce noi mai suntem, se forțau pe vremuri, când trebuia să vorbim. Să știi, m-am uitat așa în jurul meu și cumva eu credeam că este un subiect care se estompează cu trecerea timpului, nu știu, mai ascultăm, mai citim, mai facem diverse lucruri, dar în continuare din fericire, da, încă ne forțăm așa copiii să ia pe direcție și de asta, știi, te întrebam pe tine cum ai fost cu încrederea în sine, că dacă ai ajuns aici și faci tot asta, e clar că ți-a plăcut, dar voiam să știu, ți-a plăcut, că ți-a plăcut ție sau ai zis, îmi place să fie părerea ta. Mama a avut doar o influență, dar cred că dacă veneam și ziceam, mamă, au venit de la școala de pilotaj să mă invite la un curs, și da, nu era nicio chestie. Mama mă susținea în orice. Ca și acum. Părinți îmi doresc să cunosc din ce în ce mai mult și mă bucur când văd și bunici cu gândirea asta deschisă. Se întâmplă destul de rar, ce-i drept, știi, când mai merg așa pe stradă să-i aud vorbind cu nepoții și în caz a fost zilele trecute, tot așa l-așteptam pe fiul la școală și era un domn destul de în vârstă, cred că avea bunic. Da, foarte, foarte bunic și era supărat copilul că a luat o notă mică la un test și că nu știu ce colegă a luat mai mult, dacă el știa că a copiat și i-a spus. Da, și bunicul a zis, hai mă, tataie, nu este doar o notă, tu știi că puteai mai, eu am avut o zi mai proastă. Și ți-a mers la suflet. Da, copilul tot era să facă, da, Georgica tot a luat și nu-i corect și zis, lasă, uite, dacă vrei, după ce te mergi cu tataia în parc, așa mai exersăm. Și mă uitam. Mai există așa? Da, exact, adică mă așteptam să-mi zică, păi dacă n-ai fost atentă și n-ai văzut... Pentru că, copilul, cred că acolo acasă are niște părinți care îi spun, uite, a luat mai mult sau a făcut mai mult, de ce nu? Da. Și de treaba asta ne lovim. Și asta cu bunicii, uite, cât a fost mama de... m-a făcut așa să am încredere în mine și nu mi-a dictat nimic din viitorul meu.
Acum că stai puțin, cred că o face cu noua, cred că o să o facă cu noua asta, așa ca și o paranteză, ca o glumă, că o aud. Vorbește cu noua și zice, mama, tu să te faci fotbalist, afacerist, da. O, doamna, că pe care a făcut Exact. Nici ca taică tu cu ruibii, tu să te faci fotbalist, afacerist. Da. Apropo de asta, ai vreun model în viață, și nu mă refer neapărat, nu știu, la cineva, nu știu, o celebritate sau nu, și nu neapărat din domeniul tău de activitate, nu știu, pe cine, o bunică, o mătușă. Bunica mea, nu am model. Nu am, dar dacă stau să iau așa, da, bunica mea, Dumnezeu să o ierte, mama mamei. Deci tot pe linie. Da. Care și în acest moment când și uite, tu ești una dintre puținele și cei care or să ne asculte, de fapt, că dacă auzi treaba asta, ești tentat să zici, bună, da. Dar și acum, la atâția ani după ce a decedat, când are ceva să-mi transmită, mi-apare. Am zice cu subiect predicat. O legătură foarte puternică. Da. Și am vorbit și cu un preot legat de treaba asta. Am zis, visez eu? Sau îmi imaginez? Sau cum e? Am zis, nu. Bunica ta, te iubi foarte mult și ți apare, am zis ok. Dar, da, cred că ea a fost o femeie extraordinar de și blândă și a ținut la nepoții ei dumnezeiești. Nu, n-a ținut, nu. I-a iubit, i-a adorat pe noi. Ținut e foarte puțin. Și ne-a învățat exact genul ăla de bunică, înțeleaptă. Și de la ea am învățat foarte multe lucruri. Dacă de la mama am învățat, de la mama aia am învățat de 1.000.000 de ori mai mult, da. Bunica a fost la țară sau tot aici? Nu, aici, în oraș. A locuit cu mine în casă, ceea ce a fost un avantaj, da. Și bine, ne și acoperea pe sora mea, cea mai mare ceva. E frumos, că uite, da. Până la un an, știi, când a abortat Andrei, visam eu să mănânce doar nu știu ce, doar așa. Și normal că el își dorea și alte lucruri și soacra îi făcea pe plac, sigur nepot îl iubește de el, așa. Și până Adi, te părăsc acum, a zis, mă, dar unde e pasă de bunică? Ce amintiri o să aibă el? Că făcea bunică sau numai brocoli și... Hai să fii serios, asta, să te vadă, să te asocieze doar pe tine cu asta. Și mă uit la el că, deși se vede în fiecare zi, abia așteaptă. Bine, spații, nu știu, sunt anumite zile în care zice vreau să stau cu... Dar n-a zis niciodată așa de cupat, ei mai vreau să merg la bunii. Tot timpul auzi că abia aștept să merg la bunii. Mi-a făcut bunii, mi-a zis bunii mea. Înseamnă că bunii pune o amprentă foarte puternică asupra lui. Și bunii e genul ăla de om, apropo de bunici, care la fel mă încurajează să fie el. Da. Și cu bune și cu rele. Adică să nu fie teamă, să se exprime. Eu cred că asta presupune să fii om. Să fii și cu bune și cu rele. Și cuvânt doar din 2 litere și înseamnă așa de multe lucruri. Da, chiar așa. Da, cu bunicile și mamei îi spun mereu, măi, ea nu pot să zic că este genul ăla care este doar bunică, iubitoare și îi acceptă toate. Nu, când e făcut prostioare, e acolo pe poziție. Da, tot cu... Eu o simt. Azi dimineață chiar am avut o situație cu mama, că s-a trezit noua, i-a găsit tableta ei și noua acum știe să apese butoanele și la tabletă și la propriu și la figură. Da. Și mama i-a pus așa un pic din desene, i-am zis, mama, nu cu desene așa cu noaptea în cap, păi zic, ce e asta? Și s-a supărat pe mine, scuze, mami, dar apropo de nebunici. Astea sunt... Mai vorbeam și cu altă bunică în weekend și povestea, nu facem în toate năzbătile, ce trece ei prin cap și e sigur că e safe country, așa, și lasă să aibă amintiri frumoase. Da. Mă bucur că mi-ai zis că bunica ta e model pentru tine. Știi,
mă gândeam așa, de regulă când pui întrebarea asta, toată lumea se gândește, stai să văd. Andreea Marisa, da, Sylvester Stallone. Nu am, dar să știi, chiar nu am model așa. Nu, bunica. Mama aia. Ce, apropo de modele de încredere, de societate și de toate filtrele astea așa, cum percepi generația asta de astăzi? Dacă mă uit la mine în sala de curs, prin curaj, pentru că, și nu că sunt ai mei, nu se înțelege că ei vin la mine la școală și laud, nu, pentru că părinților mi-au dat voie și pe ei îi cert, când este de certat și când îi văd că o iau așa pe arătură, îi cert. Dar față de ce văd când ies din școală, de la cursurile noastre, fete care nu respectă niciun cod vestimentar specific vârstei și sexului lor, băieți care înjură indiferent că trec pe lângă o bătrână, pe lângă mama cu copil, abaram, chestiile astea pe mine mă fac să mă întreb dacă într-adevăr concepția mea legată de faptul că părinții lor nu se implică este una prea exagerată, sau că am dreptate. Și de multe ori, Teodora, stau și mă gândesc și încerc să-mi aduc aminte cum eram eu la vârsta lor. Și încerc să fiu extrem de realistă, dar nu am fost așa. Deci nu pot să vin să zic, mă, lasă că așa făceam și eu și colegele mele și prietenele. Nu făceam. Adică, ok, mai trăgeam și noi unchiul acolo, dar ce văd acum este o generație scăpată de sub control. Astăzi am avut așa un moment în care, fiind la salonul unde mă duc eu, pe geam văd două fete, cred că aveau vreo 16-17 ani, dar îmbrăcate atât de frumușel și feminine, se pozau și ele lângă un copac. Și în momentul ăla m-am gândit, mai ai speranță. Deci mă gândeam, hai că se poate. Haide că se poate. Este, da, o generație scăpată de sub control, dar eu tot timpul sunt sigură în schimbare, întotdeauna. Eu cred în schimbare și sunt convinsă că lucrurile vor fi ok la un moment dat. Voiam să te aduc cu întrebarea asta. Ce am discutat noi un pic mai devreme în culise, să zic așa. Crezi că mai putem pune Constanța pe harta? Da, și o răspund cu tot sufletul așa și cu toată gura zic da, pentru că și tu, și soțul tău, și eu, și soțul meu, și fiecare din noi, când ești pe stradă și întrebi un om, omul acela sigur zice despre cineva din Constanța asta că face lucruri minunate. Și eu cunosc atâția oameni care fac lucruri minunate și atâtea femei care nu mai există în ziua de astăzi diferența asta între bărbat și femeie, că bărbatul poate face și femeia nu. Acum și femeile fac și foarte frumos. Și Constanța este plină de așa oameni. Cei drept, au plecat și, eu știu, mulți care au plecat la București. Sau, mă rog, prin țară, nu numai la București. Dar au rămas. Și, uite, spre exemplu, eu prin gala mea, tu prin podcastul tău, X prin activitatea pe care o întreprinde. Poate, știi cum e, mână de la mână sau... Să fim așa uniți și să încercăm să facem Constanța înfloritoare. Pentru că, cumva, da, poate este într-un punct în care e blocată. S-au blocat oamenii. Poate nu mai știm în momentul ăsta pe ce căi să o apucăm, pentru că fiecare din noi avem momente în care zicem, uite, nu prea merge bine cu jobul, dar ți-a mers. Sau poate o să-ți mai meargă, sau nu pleca din Constanța.
mai stai puțin, încearcă să faci ceva. Deși e greu, știu că este foarte... Și să nu se înțeleagă că eu, wow, sunt super mulțumită de ce mi se întâmplă zilnic și că nu exclus așa ceva, că sunt om ca toți oameni. Dar nu renunț și cred că ți-am povestit când am făcut gala pe 15 martie, mă sunau femei din București că vreau să participe și am zis, vă rog din suflet, nu vă supărați. Dar nu se poate, pentru că gala, așa era și scris în toate postările, dedicată exclusiv doamnelor și domnișoarelor din orașul Constanța. Pentru că dacă nu suntem noi aici uniți să facem orașul ăsta din nou wow, a fost wow, din punctul meu de vedere a fost wow și o să mai fie, dar trebuie să rămânem puțin aici pe poziții. Unde plecăm așa? Și oricum, adică dacă plecăm nu să vină alții, tot și păcate ce-am construit acum. Corect. Ce, nu știu, prin toată activitatea pe care o faci tu, prin jobul pe care îl ai, care crezi că este plus valoarea pe care o aduci comunității? Și implicit, să înțeleg acum că facem podcastul ăsta așa, o odă dedicată orașului și oamenilor. Cred că tocmai asta, despre ce am tot vorbit, încrederea în copii, egal copii sănătoși emoțional mâine. Și nu numai pentru ei, pentru că aici o să vreau să mă refer puțin și la mamele lor și la alte doamne care au participat și care or să mai participe la Gala Femei de 10. Iar de la ediția următoare, anul următor, am de gând să invit femei de la sate, pentru că ele nu le invită nimeni nicăieri. Dacă nu vin femei de aici și așa, de-abia prin un loc undeva, pe ele nu le invită nimeni. De ce? Adică sate în prejurul Constanței, iar aportul, ca să zic așa, pe care vreau să-l aduc orașului prin copii și aceste doamne, este acela, doamnele să înțeleagă că orice și-ar dori să facă, să aibă încredere că pot face. Și mie mi s-au închis N uși, înainte să deschid școala, inclusiv cu căutatul chiriei pentru școală, spațiului. Veneau cu niște sume din alea exorbitante, vai, și deci mă supăram și ziceam, Doamne, atâta, pe noi nu interesează, că ce-i drept, aveau dreptate. Business și business. Exact, da. Dar eu mă supăram și mă întristam pentru că nu mi se părea normal, cum să se explic eu, felul în care mi se punea problema. Deci nu faptul că, ok, nu vrei să îmi lași la preț. Felul în care se expunea la un moment dat un proprietar de spațiu mi-a zis la un moment dat, și plus, ce vrei să faci? Ce înseamnă asta școală pentru modele? Ei, uite ce este. Eu nu te-am întrebat pe tine cu ce te ocupi tu și de ce ai ales să faci treaba asta. La revedere. Am găsit spațiu în final, etc., dar tai că am divagat, ca să concluzionez cu treaba asta, cu aportul adus Constanței, femeile mi-aș dori din suflet să înțeleagă că nu este deloc ușor, dar ca să faci un lucru îți trebuie încredere și ele o pot avea pe toată. Chiar trebuie să avem încredere că putem să facem lucruri. Mi-am intrat cu o idee. Ar fi potrivit oare tot așa pentru, nu știu, un boost de încredere? Ce fac eu, spre exemplu, prin fotografia mea de budoar, e de fapt nu e doar o cărămidă, zic eu că pun un pic mai multe, când se văd totuși un pic mai frumoase, când își dau seama ce contează, exact cum ai zis și tu, nu faptul că nu ești trasă printr-un inel și nu încapi printr-un tipar. Femeia, nu știu, hai să zicem 30 plus, dacă ar face și el un curs de 2-3 luni la tine, nu știu, și legat de ținută, de sfaturi vestimentare, habar n-am, să-mi dai tu idei. Încercat de 3 ori fac lucrul ăsta
Și concluzia a fost una tristă, și anume că nu se înscriu. Acum, întrebarea mea, bine, mi-am dat și răspunsul. E tot legat de ce am discutat. De ce nu o fac? Și am întrebat 3 și mi-au răspuns așa: Maria, trebuie să iau copiii, trebuie să mă duc la job, trebuie să nu știu ce să fac curățenie în casă, să gătesc, să... Cumpărături la mall. Sau online, că îți ia mai puțin din timp. Și pentru voi ce faceți? Nici eu, uite, eu acum de când a venit mama să mă ajute, ea locuiește în Italia, nici eu nu am timp. Nu știu, vorbesc cu soțul meu, vorbesc că nu mai pot. Mă duc să, uite, să urmez un curs de mers pe tocuri, de cum să port o rochie, mă duc la sală, nu știu, fac o oră de gimnastică, habar nu am. Deci răspunsul ăsta m-a întristat, nu știu dacă m-a întristat, că până la urmă fiecare e responsabil de viața lui. Ești târziu să reiei tot. Cum o să fac? Tu ai zis mai devreme, nu renunța. Nu renunț, o să fac. Chiar m-am hotărât să... nu știu dacă o să fie un curs așa în toată regula, ci poate un workshop. Da, poate și termenul de curs cumva te duce cu gândul așa mai pe termen. Dacă îmi dă și examen la sfârșit. Da, nu dau și un examen, dar da, uite că așa este, ai dreptate. Nu renunț și un workshop o să fac. Da, o să fac. Dublu like. Da, dublu like. Deci, poate îmi bate și mie băiatul tău la ușă să spună, ia vezi, Noi am făcut încă cerere pentru marcă. Uite, cu Adi am făcut așa o înțelegere acum ceva timp. El să aibă timpul lui cu băieții, cu prietenii lui sau, nu știu, să face 3 zile. Da, și la început Da. Și la început mi se părea, adică, fără mine, dar suntem soț și soție, tot timpul. Și am dat seama că nu ne ajuta așa de mult pe cât credeam eu, nu știu dacă credești tu la fel. Și am observat că n-am murit niciunul dintre noi, ba chiar, wow, fiecare vine cu alte... Te condamn, Teodora, pentru că înainte să am copil și eu îi spuneam soțului meu, da, bine, și el îmi spunea mie, hai că noi suntem căsătoriți acum, ce, noi mergem în vacanțe împreună, mergem la restaurant împreună, acum, de când e ăsta mic în viața noastră, am așa momente în care, știi cum i-aș lăsa pe amândoi, așa să se dezgurce. Exact. Da, mai ales când nu e mama și nu e nimeni. Și da, cum am început, îl rog, iubire, te rog, uite, ies cu prietenele, mă duc să mănânc ceva sau, habar n-am, mă duc în mall să stau singură, să împing un căruț în magazin, da. Orice. Și la fel i-am spus, te rog, ieși, du-te, ia-l pe Finu, ia-l pe X, ia-l pe Y. Opa, scuze, zic, du-te. Dar el nu prea merge. El este omul care se afundă atât de mult în muncă, în responsabilități, în ce are de făcut, încât uită să iasă. Să-i dai copilul. Da, exact. Cum e... Da, uite, noi avem pe calendar trecute toate, nu știu, eu îmi trec seara cu fetele, nu știu, 2 ore și jumătate dus acolo, dar bine, eu știu că am doar 2,5 de ore la rezervă să ajung înapoi acasă, pentru că, e foarte important, iarăși, dacă fiul știe că vine acasă la 7 și a venit la 7:05, nu e bine. Nu este, zice, păi da, tu cum ne înveți pe noi tu cum îmi zici mie că vorba e vorbă și că... Deci, concluzia, trebuie să lași și pe până la 7:05. Da. Ca să fie echitate. Da. Dar vezi cum sunt ei acum, cum contorizează orice? Deci e incredibil. Orice. O să vezi în curând. Absolut. Deci, noi și când discutăm chestii și habar, nu știu cum e cu 6 dimineața în mașină, nu mai știu ce vorbeam. Și, da, de ce ai zâmbit? Cum ai zâmbit în spatele meu? Dar lasă că te-am simțit eu când ai zâmbit, că a zis Dedi. Da. Și Matias, cel mare, are 10 ani, se joacă cu Costi, cu soțul meu, un joc de ăsta online.
Matias, prima Da. căsătorie, și locuiește în Franța. Și ei jucându-se online, Costi mai spune: măi, tată, stai că nu înțeleg aici, ia-mă mai ușor. Și Matias se apucă: păi uite, tu trebuie să apeși acolo și să faci setarea aia și după aia să te duci ușor. Costi nu este atent oricum, îi pleacă gândul în altă parte și după aia vine Costi din nou. Stai, tată, că aici nu înțeleg. Uite ce este, îi spune Matias. Eu ți-am explicat odată, exact. Dacă tu nu ai fost atent, pe mine nu mă pune să explic de 100 de ori. Da, corect, da, corect, ce-i corect, e corect. Adică și râd, vai de mine, deci, uite cum ajung ei să... Bine, și asta cred că tot am vorbit astăzi de încrederea în sine. Mi se pare tot un semn de încredere, ca propriul tău copil să-ți poată spune: prietene, ai greșit aici și așa pe mine m-ai învățat că așa este, da. Altfel se fac lucrurile. Mă bucur că faci că prin ce faci tu, adică nu e doar de paradă, ca să zic așa. Nu mi-am dorit niciodată să fie doar de paradă. Și nu fac ce este strict legat de defilare. Aduc oameni invitați din diverse domenii. Pentru că copiii îi văd și poate își doresc să intre în domeniul respectiv. Îi duc la tot felul de ateliere, de workshop, de creație vestimentară, de habar n-am, că nu mai îmi vine acum în minte. Nu este strict legat de defilare și asta habar n-aveam. Da, pentru că în felul ăsta ei poate să... Uite, au venit la noi și hairstyliști și... nu știu, diversi. Copilul poate să își aleagă: măi, rămân pe latura asta, îmi doresc să fiu un model, să defilez, să pozez, să fac reclame și mai departe, sau îmi doresc să fiu fotograf, sau îmi doresc să fiu designer, sau hairstyle, sau cine știe. Da, exact, ce invitat mai... Un criminalist cântăresc, da. Asta, da, nu m-am gândit. Cred că o să-mi zică părinții: Maria, ai nebunit? Ce ai? Maria, cea de acum, ai schimbat ceva la tine? Da. Nu mă așteptam să răspund. Ba da, întrebarea asta era bună să-i adresez lui Costi. Pentru că dacă l-ai fi întrebat: ai schimbat ceva la soția ta, el ți-ar răspunde așa: să nu mai îmi zică acum să facem lucrul ăsta, dar da, ăsta este un defect și e frumos să ne vedem defectele. Bine, și mai am și altele, dar ăsta e cel mai... să îți spunem chiar toate acum pe post. Exact, hai să părem. Ăsta e cel mai mare defect al meu, e că îmi pun în cap o chestie și uneori este foarte de bine, ca să zic așa, alteori este foarte rău. Eu vreau acum să se întâmple treaba asta și nu știu dacă o să o pun pe seama răbdării, că... Fix asta voiam să te întreb. Aș pune și nu aș pune. De când sunt mamă, să știi că am multă răbdare. Și e normal că mamele au exagerat de multă răbdare, dar cred că răbdarea mea e una acasă, cu familia și cu copiii, și una când am ieșit pe ușă în sfera mea profesională. Și mi-aș dori, știi, acum ăsta și pe mine mă omoară câteodată. Pentru că îmi pun singură atât de multă presiune, încât copiii nu ascultați pe Maria ce spune acum. Da, nu, știi cum e treaba aia, nu încercați să stați în casă. Da, într-adevăr, nu este bine. Dă-ți voie să, acum ăsta să se concretizeze când o fi, sau nu neapărat când o fi, dar așa. Bine, se spune că toate lucrurile vin la timpul lor, dar totuși nici nu puteți să stai așa. Să vină. Uite, niciodată nu mi-a plăcut treaba asta cu așteptatul și întotdeauna am fost conștientă că dacă mi-am dorit să mănânc cartofi prăjiți, trebuie să-i fac. Că dacă m-am dus să-i cumpăr de-a gata, nu mi-au plăcut. Și cred că de aici am și chestia asta cu făcutul acum, pentru că probabil cred că îmi și doresc să-l fac acum, să mă bucur de rezultat mai repede. Nu știu, dar dacă Cosmin, din podcastul pe care l-ai văzut, mi-a pus o întrebare, m-a marcat
maxim atunci pe mine, pentru că de ceva timp sunt într-un proces foarte, foarte frumos de regăsire, redescoperire, multe reuri. Și m-a întrebat... Ai și restaurant cu reul ăsta, scuză-mă. Nu. Se închide la fazan și mă... Dacă aș avea 90 de ani și m-aș întoarce, ce aș spune Teodorei de acum? Și m-am gândit că ar fi o punte foarte ok să mă... de folosit în podcasturi. Ce ai face răspuns? Acum nu o să mai plâng, că acum știu destul ce este vorba. I-am răspuns că m-aș iubi. Te iubi mai mult. Nu, m-aș iubi. Nu mă puneam pe mine pe primul plan. Deși n-am avut o copilărie de aia cu trebuie să te faci, trebuie să... Deși nici, știi, părinții nici nu mi-au zis așa verbal, te susțin în orice îi faci, dar fă ce vrei tu. Pentru mine n-a fost ok, că simțeam că parcă nu le pasă, știi. Dar eu puneam cumva să nu-i supăr pe ceilalți, să fie bine, că dacă ne e lor bine, o să fie și mie. Eram cu... să nu le rănesc sentimentele. Da. Și atunci mi-a dat seama că nu mă iubeam. Mai crezi cumva... Uite, acum ascultându-te pe tine, cred că cumva asta ar fi și la mine. Nu știu dacă cu iubitul... Trebuie să mă gândesc la asta, dacă mă iubesc. Eu, uite, ți-am dat tempo pentru acasă. Da, să știi. Dar asta cu, practic, făcutul pe plac tuturor, dar nu știu dacă mai practic, de fapt. Nu cred. Dar dacă aș avea 90, uite cât de interesantă e chestia asta. Trăiască Domnul alături. Exact. Dacă aș avea 90 de ani și cum era, dacă mi-aș da un sfat, da, dacă te întoarce în timp la tine cea de acum, ce ți-ai spune? Poate să fie neapărat un sfat, poate să fie și, wow, felicitări Maria, ce viață faină ai avut până acum. Da, cred că mi-aș spune, du-te mai repede într-o vacanță, că deja cu ei pe arătură. Dublu, triplu like. No, pentru că, într-adevăr, și acum lăsând așa gluma, sunt într-o perioadă, cred că am obosit, sau cred că și asta cu acum. Cred că deja începe să-și pună cuvântul, știi? Chiar astăzi m-am dus la biserică, asta fac. Deci cred extraordinar de mult în forța asta. Mă duc și stau în biserică. Pur și simplu stau, mă așez pe un scaun, eu și cu doamnele mai vârstnice și vorbesc așa cu mine, vorbesc cu Dumnezeu, cu mama aia. Da, dacă aș avea 90 de ani, mi-aș spune să o iau mai mare. Da, dragi copii, asta sper că ați auzit-o. Urmați ritmul, nu știu, ritmul interior sau combinați-l cu cel interior cu sfaturile bune primite de la ceilalți. Și țineți minte ce v-a spus Maria. Îți mulțumesc, draga mea. Mulțumesc și eu din suflet. Se pare că e foarte puțin timpul alocat podcastului, domnule. Trebuie să facem ceva în acest sens. Îți mulțumesc mult. Mulțumesc și m-am simțit minunat. Și sper și eu. Mai adaug ceva. Stăteam și mă gândeam, wow, astăzi mă duc la un podcast, primul din viața mea. Atenție, deci n-am mai participat. N-am mai participat. Da. Și stăteam și mă gândeam, eu dacă aș asculta un podcast, ce mi-aș dori să aud de la invitații podcastului respectiv, și mi-aș fi dorit să aud doar lucruri reale. Tot ce este în spatele paravanului. Și eu sper din suflet, și de astăzi am venit extrem de deschisă aici la voi. Am vrut să zic lucrurile exact așa cum oameni normali care fac oameni normali care fac lucruri pentru Constanța, să o aducă din nou așa pe linia de plutire, că avem oameni extraordinar de frumoși. Și da, Doamne, mulțumesc și eu de